Bună dimineața, a început weekendul și este rost de distracție și vremea ne ajută pentru că astăzi vorbim despre valori termice de până la 35 de grade Celsius. Cel mai cald va fi în sud-vestul țării, în Oltenia și prin Banat. Cald va fi și în Transilvania, acolo unde maxima urcă până la 32 de grade. În schimb, nu scăpăm de ploi în nord, în centru, în zona estică a țării, dar și prin sud-est. În Muntenia astăzi anunță o vreme bună, maxima urcă până spre 33 de grade Celsius, cu cele mai ridicate valori termice în jumătatea sudică a Munteniei, mai exact la Giurgiu. Bine va fi și la Alexandria, mercurul în termometre va indica valoarea termică de 32 de grade. În schimb, meteorologia anunță și averse, în special din a doua parte a zilei. Vorbim și despre cantități mai importante de apă, de până la 25-30 de litri pe metru pătrat. Izolat pot fi și condiții de grindină. În Oltenia, foarte cald astăzi, 35 de grade, dar nu scăpăm nici aici de precipitații, în special în zona de munte. Vor fi, iată, 32 de grade la Râmnicu Vâlcea, 33 de grade se vor înregistra la amiază la Târgu Jiu, iar cel mai cald rămâne la Drobeta, Turnu Severin. 34 de grade vor fi astăzi în termometre și în Banat, o vreme foarte caldă și aici precipitațiile lipsesc. Astăzi se anunță o zi destul de bună. În Timișoara va fi cam cel mai bine, 32 de grade vor fi la Lugoj, iar la Reșița ceva ploi din a doua parte a zilei și o maximă de 32 de grade. În Crișana se anunță o zi frumoasă astăzi, fără precipitații și cu valori termice în creștere. La amiază, mercurul în termometre va indica valoarea termică de 34 de grade Celsius. Cel mai cald va fi la Arad. Cu 2 grade mai puțin se anunță la Oradea, 32 de grade. Dacă în Crișana nu vorbim despre ploi, în Maramureș astăzi să aveți umbrelele la voi pentru că veți avea mare nevoie. Maxima urcă până la 30 de grade Celsius, iată, cel mai cald va fi în satul mare. În schimb, meteorologii anunță și averse însoțite de descărcări electrice și pe locuri pot fi și condiții de grindină. 28 de grade vor fi în Sighetul Marmației. Despre precipitații vorbim și în Transilvania, în special în Carpații Orientali și Meridionali, averse, descărcări electrice, intensificări ale vântului și pot fi și condiții de grindină. Chiar și așa, valorile termice vor fi din ce în ce mai ridicate. 32 de grade vor fi la Deva, cu 2 grade mai puțin la Sibiu, 30 de grade vor indica termometrele, iar în estul Transilvaniei maxima urcă până la 26 de grade. De umbrele aveți nevoie și dacă locuiți în Moldova. Astăzi, valori termice de cel mult 30 de grade, cu cele mai ridicate valori termice în jumătatea sudică a Moldovei. Iată, la Focșani, la amiază, vor fi 30-31 de grade, 26 de grade vor fi, în schimb, în jumătatea nordică, în Suceava. Și va și ploua. Despre ploi vorbim și în zona Dobrogei, deși nu am vrea să auzim de ele. Astăzi, meteorologii anunță ceva reprize cu precipitații, dar valorile termice urcă până la 31 de grade. Cel mai cald va fi la Cernavodă. Se va arăta și soarele pe litoral, iar maxima urcă până la 27 de grade. Dacă pe litoral plouă, în capitală se anunță o vreme bună, cu valori termice destul de ridicate, maxime de până la 31 de grade Celsius. Dar și ceva reprize de ploaie spre finalul zilei. 33 de grade vor fi astăzi la amiază, duminică cel mult 31 de grade în termometre, urmând ca de luni să se încălzească, vremea să devină frumoasă, iar maxima să urce până la 33 de grade Celsius. Acestea au fost informațiile despre vreme, să aveți o zi frumoasă!